Un alt laptop de la Asus, TUF Gaming, își face apariția, îl vedeți și voi aici. Frumos, facem un unboxing. Fața, spatele, model FX506L și mai are o ceva, LH, da? Deci FX506LH. Ăsta este modelul exact. Față, spate, la fel, aceeași cutie pentru majoritatea laptopurilor, îți dai seama, pentru că na, ambalajul e același și conținutul e diferit. Bun, hai să facem unboxing-ul, dar nu înainte de a vă citi repejor specificațiile. Diagonală de 15,6 inch, Full HD la 144 de Hz, procesor Intel Core i5-10300H, 8 GB de RAM DDR4, 512 GB SSD NVMe, placă video GeForce GTX 1650 de 4 GB și bineînțeles Intel HD Graphics, aia nu se mai pune, în cazul în care te uiți doar pe YouTube, o să fie folosită placa video integrată, în cazul în care o să te joci, cu siguranță o să fie folosită placa video dedicată de la Nvidia. Hai să scoatem conținutul. Frumos așa, laptopul într-o punguță din asta de material textil, într-o de asta antistatic așa frumos, cât de cât, elegant, știi cum zic. Bun, aici mai avem hârțoagele obișnuite, da, pe care oricum le știți cu toții, le-ați mai văzut prin unboxing-urile mele, nimic neobișnuit aici. Așa, hai să mai deschidem un lăcaș din ăsta, aici zace obișnuitul încărcător de 150 de W, da? Vedeți și voi aici 20 de V cu 7,5 A, da? Și în partea astălaltă stă, bineînțeles, se odihnește acest cordon de alimentare care face legătura între priză și minunatul încărcător pe care tocmai ce l-ați văzut. Bun, hai să dăm astea un pic mai așa. Să fac eu aici un pic de ordine și să scoatem laptopul din această punguță. Asta este laptopul, logo-ul aici mare TUF. Așa, protecția pentru tastatură, o înlăturăm și pe ea. Asta este tastatura, aceeași tastatură ca la majoritatea laptopurilor de acest fel. Da? Vedeți și voi aici, inscripția cu 144 de Hz, pentru că nu toate laptopurile vin cu 144 de Hz. La fel, butoanele WASD sunt transparente, să-ți iasă așa în evidență, pentru că o să le folosești în majoritatea jocurilor. La fel, acest touchpad, sau cum i-o spune, este cu butoane dedicate, da? Este doar dintr-o singură bucată, îl vedem aici. Wi-Fi 6, certificare Wi-Fi 6, RGB cu aura RGB, bineînțeles, se poate sincroniza cu alte periferice și alte chestii de la Asus. Se pare că nu pornește, nu o să pornească așa. Va trebui să-l alimentez, așa fac laptopurile mai nou când sunt scoase pentru prima oară din cutie. Trebuie un pic alimentate, chiar dacă au ceva baterie, nu vor să pornească până nu le bagi la încărcat. Nu știu care e faza, dar am observat la toți producătorii că așa fac mai nou. Vor să le alimentezi. Bun, hai să le alimentăm, să le alimentăm și noi repejor. Băgăm aici la priză și să desfac eu acest cablu care este prins cu un arici din ăsta, cum spunem noi. E prins cu arici. Cu ariciu. Ia ariciu. Îl alimentăm frumos. S-a alimentat. Acum se vede și LED-ul aici, da? Și acum trebuie să o ia. Trebuie să o ia. Vedeți și voi tastatura iluminată, frumos. Așa. Acum focalizăm un pic pe ecran. Nu vine cu sistem de operare, am uitat să vă spun. N-are sistem de operare, n-are nimic instalat. Hai să vedem, durează prima oară, prima pornire e mai greoaie ca la orice chestie, până se inițializează și el acolo. Toate cele, vedem că a plecat tastatura, uite, și-a dat un restart. Probabil a trebuit să-și facă ceva setări acolo prin BIOS.
Hai să vedem. Acum ar trebui să afișeze ceva pe ecran. Chiar dacă nu are nimic de butat, tot trebuie să afișeze ceva pe ecran. Doar că se pare că nu mai afișează ce se întâmplă. Văd că iluminarea tot se stinge, tot se aprinde. Uite că acum a luat-o. Deci durează puțin. Prima pornire e mai greoaie ca la orice dispozitiv. Asta a fost chiar prima pornire a lui, deci chiar prima pornire a lui. Vedeți aici tot ce v-am zis eu legat de specificații. Bineînțeles, baterie avea 53% baterie, doar că v-am zis, așa trebuie făcut. Nu o să-ți pornească până nu-l alimentezi. Asta am observat-o la toate laptopurile care sunt deschise pentru prima oară, da? Da, ăsta este laptopul. Hai să-l stingem un pic și să vă arăt repejor și porturile, da? Pentru că na, contează și astea. Avem aici frumos alimentarea, portul RJ45 pentru internet, HDMI-ul, două porturi USB 3 cu viteză super speed, da? Super speed, deci viteză mare. USB Type-C cu power delivery cu toate nebunile. Jack pentru că și microfon. Aici mai avem un USB 2.0 pe care îl putem folosi pentru un mouse, da? Aici avem un difuzor, dacă se focalizează și se observă un difuzor aici, da? Și mai este unul pe partea cealaltă. Mai este aici unul. Frumos, pe spate aici gurile de aerisire. Iar aici, bineînțeles, tot așa niște guri de aerisire frumoase, așa texturate pe spate și niște piciorușe pe care le vedeți aici pentru a sta cât mai fix pe birou sau pe masă, depinde pe ce vreți voi să-l puneți. Vedeți magnetul de amprente, n-ai ce să-i faci. Așa este laptopul, magnet de amprente. Și cam ăsta a fost unboxing-ul. Ce să mai încolo și încoace, v-am prezentat tot ce doriți să vedeți despre sau tot ce v-ați dori voi să vedeți. Nu știu, scrieți-mi în comentarii dacă vreți să mai spun ceva despre el, vă interesează alte chestii. Lăsați-mi acolo în rubrica de comentarii. Ăsta a fost unboxing-ul și scurta prezentare a acestui laptop. Bineînțeles, dacă vreți să vi-l achiziționați, o să vă las link în descriere. Like, share, subscribe cu clopoțel. Nu uitați de subscribe cu clopoțel ca să fiți la curent cu tot ce se mai întâmplă aici. Like și share ca să creștem algoritmul și lasă și un comentariu tot la fel pentru algoritm. V-am pupat, să vă meargă excelent totul.